Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu experiență de peste 20 de ani pe piețele internaționale, antreprenor cu 18 ani de experiență, timp în care am fondat una dintre puținele companii care are 17 ani de creștere neîntreruptă și triatlet, cu zeci de participări la triatloane, inclusiv 2 campionate mondiale de Ironman și unul de Half Ironman. Profit de revenirea soarelui, a luminii și a primăverii ca să tratez scurt de tot unul dintre subiectele mele preferate, și anume temerile continue, îngrijorările investitorilor despre scăderile, despre prăbușirea burselor. Și acum, în începutul 2025, este unul din acele momente în care s-au umplut grupurile de investitori de întrebări genul: o să mai scadă mult? Ce este cu acest picaj? Ar trebui să vindem și să așteptăm să cumpărăm mai târziu? Am tratat într-unul din clipurile anterioare, am arătat acel grafic de la Charlie Bilello, care în mod deosebit arăta că nu există perioade de 15 ani în care să nu câștigi bani la bursă, chiar dacă investești cu o zi înainte de cea mai mare scădere, în cel mai rău moment investești și urmează o perioadă de scădere și o perioadă foarte lungă în care bursa ajunge să se recupereze, chiar și așa nu ai perioade de 15 ani în care să nu fi făcut bani la bursă, 20, 30, evident. Ce comentam atunci este că acest tip de întrebare, acest tip de temere e relevant pentru acei investitori care au o sumă mare de investit deodată, acum, și ar putea să o plaseze în cel mai rău moment, și care nu au perspectiva de a genera și de a economisi și genera sume semnificative pentru a le investi și în continuare, făcând dollar cost averaging și bucurându-se deci de revenirea într-un oarecare viitor a bursei. Ei bine, majoritatea investitorilor pe care eu îi știu și care pun aceste întrebări nu se află în situația respectivă. Majoritatea investitorilor care pun acest tip de întrebare se află în scenariu ideal pentru ei și nu-și dau seama. Pot să economisească sume mici, 100, 200, 500, 1000, 2000 de euro lunar, pe care să investească și au un orizont investițional de 15, 20, 30 de ani. Gândește-te, dacă ai astăzi între 25 și 45 de ani, orizontul tău investițional este de minim 15 ani și foarte probabil de 30. Pe o astfel de perioadă, aplicând dollar cost averaging, adică punând lunar sume la bursă într-un ETF broad market, fie că este S&P 500, fie că sunt cele de genul Total Market, care cumpără toate acțiunile listate în toate țările posibile, chestia asta îți va genera statistic, matematic, bogăție. Nu trebuie să te mai gândești la nimic. Ce facem însă dacă ne aflăm în situația nefericită că avem astăzi de investit o sumă semnificativă? 300.000 de euro, 500.000 de euro, poate am vândut un apartament, poate am vândut câteva apartamente, poate am primit o moștenire, poate am vândut o firmă, am făcut un exit, avem 5 milioane de euro, 10 milioane de euro. Urmează, în felul, dacă avem această problemă îngrijorătoare, atunci noi suntem, într-adevăr, expuși la riscul și la stresul de a nu cumpăra pe niște maxime locale și să fim apoi expuși la o decadă pierdută, să așteptăm 10 ani de zile ca să ne recuperăm valoarea investiției, cum a fost în anii 2000-2010. Dacă suntem un astfel de investitor, strategia trebuie să difere. Și ce avem de făcut este să plasăm această sumă în câteva etape, în 3, poate 4 etape, odată la 4 luni sau poate la 6 luni, astfel încât plasarea sumei în vehiculul pe care îl intenționăm ca să ne
ducă în acești următori 10-15 ani, să nu fie deodată, ci să fie graduală, astfel încât să eliminăm riscul de a fi cumpărat pe un maxim local. Când avem de făcut chestia asta, prima întrebare e ce facem? Pe restul îi ținem în cash? Ok, punem în următoarele 18-24 de luni, urmează să deploy the capital, să commit the funds către un S&P 500 sau către un ETF din ăsta de genul Total Market, All Market. Ok, și ce fac cu restul? Pun astăzi un sfert, foarte bine, m-am hotărât că pun în 4 etape, o dată la 6 luni. Perfect, pun astăzi un sfert și 3 sferturi îi țin cash într-o perioadă inflaționară. De ce? Ar fi stupid. Faptul că plasezi sumele așa de genul odată la 6 luni peste timp de 2 ani de zile, îți dă relaxarea că, indiferent ce face piața în următoarele 6, 12, 18 luni, tu vei avea un preț mediu ponderat care peste 24, 36 de luni deja te va fi adus pe randament pozitiv semnificativ. Dacă în următoarele 12 luni bursa tot scade și tu cumperi o dată peste 6 și o dată peste 12, ți-ai redus costul mediu la cel de peste 6 luni și deja vei beneficia la momentul când bursa o va lua înapoi în sus. Trebuie să mai adaug o dată raționamentul, explicația pentru care pe termen lung bursa crește întotdeauna. Este vorba de faptul că bursa este o reprezentare a economiei. În proporție mai mare sau mai mică, în mod deosebit bursa americană, chiar și cea europeană, piețele europene, au o parte foarte mare din PIB reprezentată sub forma de companii listate. Ei bine, asta înseamnă că, pe termen lung, bursa este un pariu pe omenire, pe prosperitatea omenirii. Cât timp noi credem că omenirea va continua să existe, oameni vor continua să se nască, vom acumula în continuare capital, cunoștințe, vom face descoperiri științifice, vom face inovații tehnologice, va crește productivitatea capitalului și vor fi mai mulți oameni care să muncească, asta va genera PIB mai mare și deci o capitalizare mai mare a burselor, chiar dacă moare o companie sau altă companie, de-aia noi cumpărăm Very Broad Market Index Funds. Întorcându-ne la dilema, la problema acelora care au de investit o sumă mare deodată și nu-și imaginează că, și în mod rațional, nu-și imaginează că urmează ca în următorii 10 ani să facă de sume lunare care să fie procente semnificative din această sumă. Care va să zică, trebuie să începi și cu o oarecare prezervare a patrimoniului, să-ți asiguri un oarecare floor pentru valoarea capitalului tău. Ei bine, we deploy the capital în câteva rate pe o perioadă de 18-24 de luni, iar către acțiuni, și cealaltă parte a portofoliului o ținem în high yield bonds, în ETF-uri care să ne dea randamente semnificative. Astăzi găsim destul de multe ETF-uri de junk bonds care ne dau peste 10% în dolari. Asta deja este un floor foarte bun. Așteptăm un an, doi, încasând 10% în timpul ăsta, să punem banii la muncă cu randamente așa de poate 12-15%. Extraordinar. Alte câteva, 2 sau 3 elemente pe care cred că trebuie să le ai în vedere dacă te afli în situația respectivă, este că atunci când spunem S&P-ul se află la valori, la multipli maximi istorici, el nu este identic, este un oarecare concentrare către vârf. S&P-ul este un S&P 500, este un indice care conține companii în proporții, în ponderi date de capitalizarea acelor companii. Asta înseamnă că acele companii foarte mari
valorează mult din indice, influențează destul de mult indicele. Și dacă ne uităm la ultimii 5 ani de zile, în special companiile așa numite Magnificent Seven, cele mai mari 7 companii asociate cu tehnologia, au dat mai mult decât 100% din creșterea indicelui S&P. Cu alte cuvinte, celelalte 493 de companii din 500 au avut o evoluție negativă și nu sunt nici pe departe atât de supraevaluate cât susținem despre Magnificent Seven că ar fi. Asta înseamnă că, în primul și în primul rând, dacă în loc să țintim un indice care urmărește, un fond care urmărește indicele S&P 500, așa cum este el ponderat, țintim fonduri de genul Equal Weight S&P 500. Vom avea în continuare expunere la Magnificent Seven, dar aceasta va fi semnificativ mai mică. Și dacă ne temem că aceștia vor scădea pentru că se află astăzi la niște evaluări care nu sunt sustenabile pe termen lung, atunci ne așezăm în barca în care celelalte 493 de companii fie vor scădea mai puțin pentru că au mai scăzut și înainte sau nu sunt la fel de supraevaluate, fie vor apuca să crească odată cu rotația fondurilor dintr-un tip de investiții către altul. Deci, fonduri de genul S&P Equal Weight cred că ne vor da o volatilitate mai mică pentru cei care sunt stresați de prezervarea capitalului pe o perioadă îndelungată. Doi la mână. Există ETF-uri care urmăresc o strategie numită Cash Flow Yield. Ce înseamnă asta? Ceea ce face un activ să fie un activ este faptul că el generează fluxuri de numerar. De aceea adesea numim valoarea intrinsecă a unui activ valoarea actualizată a fluxurilor de numerări viitoare. Așa cum am povestit în clipul despre EBITDA, valoarea prezentă a fluxurilor de numerare viitoare este ceea ce caută toți investitorii să înțeleagă pentru a discerne care este valoarea unui activ și a ajunge să plătească un preț care să fie mai mic decât valoarea. Ei bine, există, spuneam, ETF-uri care urmăresc această strategie numită Cash Flow Yield. Cu alte cuvinte, Cash Flow Yield este inversul raportului între capitalizarea unei companii și cash flow-ul pe care aceasta îl produce. Cu alte cuvinte, cu cât cumpărăm mai multe companii care au un cash flow yield mare, atunci, în esență, am cumpărat ieftin niște companii valoroase. Ele produc cash flow-uri semnificative și le cumpărăm la un multiplu mic. Dau un exemplu care este foarte ușor de înțeles pentru că majoritatea investitorilor fie înțeleg, fie salivează la ideea de a cumpăra apartamente pentru a le pune la închiriat. Dacă ai un apartament care, în general, te aștepți că îți generează o chirie lunară de 1000 de euro, care înseamnă 12.000 de euro pe an, 50.000 de euro în 4 ani de zile, și poți să cumperi asta cu 50.000, e un deal mult mai bun decât dacă ai cumpăra același apartament cu 200.000. By the way, din câte înțeleg eu piața imobiliară, care ne dă din punctul de vedere o indicație destul de relevantă asupra randamentelor de așteptat, nu te poți aștepta să cumperi apartamentul ăsta cu 50.000, ci mai degrabă cu 200 sau 300.000 de euro. Care va să zică? Întorcându-ne la companii și aplicând ideea asta, ne putem afla în situația în care cash flow yield mare înseamnă că avem multiplu mic de cash flow, iar dacă avem aceste ETF-uri care cumpără suficient de multe companii cât să ne dea diversificare și eliminarea riscurilor și corelațiilor între evoluția companiilor, reducerea, nu eliminarea. Fac o paranteză, este o vorbă foarte importantă de avut în minte, care spune că în momente de criză toate corelațiile se duc la 1, totul scade deodată. Și, desigur, asta înseamnă că nu trebuie să ne panicăm când se întâmplă treaba respectivă. Aceste ETF-uri care
cumpără companii și în proporții date de cash flow yield pe care le generează, îmi par o investiție foarte bună pentru perioada care urmează. Închei seria de idei pe care le împărtășesc pentru cei care au de păstrat valoarea capitalului și totuși sunt atrași de bursă. Înțeleg că pe termen lung este cea mai bună mașinărie de creat bogăție și totuși sunt stresați de faptul că poate bursa se află la niște maxime locale. Închei această serie de idei, ce ai putea să faci, cum ai putea să investești banii pe care ai deodată într-o sumă mare, cu următoarea idee. Aș vrea să, încă într-o paranteză, să țineți cont că chiar dacă sună a sfaturi de investiții, nimic din ce povestesc eu aici nu sunt sfaturi de investiții. Ca să poți să-i dai cuiva un sfat, trebuie să înțelegi foarte bine care este situația punctuală a persoanei respective, care sunt criteriile prin care el evaluează relevanța unei investiții, care sunt riscurile la care este dispus să se expună, care sunt elementele de stres, care sunt constrângerile și care sunt obiectivele fiecărui individ. Fiecare dintre noi, ca investitori, ar trebui să știm de unii singuri să ne facem această analiză și să putem alege astfel în concordanță cu obiectivele, dar cineva care să-ți poată da sfaturi, dincolo că este o activitate care este reglementată legal, trebuie întâi să înțeleagă aceste lucruri și după aia să-ți poată da un sfat personalizat. Povestesc aici idei, concepte și o parte din tranzacțiile mele, care înseamnă că dacă ai vrea să faci același lucru, ar trebui să fii sigur că tu te afli în aceeași situație cu mine. Închid acest capitol de legal disclaimers și mă întorc la ultima idee de investit în perioade în care ne temem că bursa urmează să scadă. E mult mai important să fim investiți decât să stăm pe cash. Odată din cauza presiunilor inflaționare și al doilea rând pentru că time in the market beats timing the market. Există numeroase studii care arată că dacă ai fi ratat cele mai bune 10 sau 100 de zile ale bursei în ultimul secol, aproape că n-ai fi făcut bani. E foarte greu să știi de înainte care o să fie ziua aia exactă în care bursa o să crească mult. Și atunci faptul că ești investit mai multă vreme îți crește șansele să prinzi zilele bune. Cliff Asness de la Citadel, împreună cu o colegă, au publicat o lucrare științifică numită Understanding sau Decomposing Buffett's Alpha. În această lucrare, ei prezintă o strategie pe care ei au identificat-o anterior, numită Quality minus Junk, de a ordona companiile după un număr de factori calitativi. Creșterea profitabilității, istoricul de creșterea profitabilității, soliditatea financiară. Citiți cu atenție lucrarea. Ce au demonstrat ei este că, aplicând aceste criterii pe investițiile pe care Warren Buffett le-a făcut prin Berkshire Hathaway, toate companiile pe care Berkshire le-a cumpărat se încadrau foarte bine în topul formulei Quality minus Junk, care ar fi fost companii de calitate. Și nu e nimic de mirare aici, Warren și cu Charlie spuneau, căutăm să cumpărăm companii extraordinare la prețuri corecte. Inițial la prețuri mici și ulterior s-au mutat către ideea de buying wonderful companies at fair prices. Conceptul quality minus junk, iar analiza pe care oamenii ăștia au făcut-o, ne arată că, într-adevăr, Berkshire a cumpărat companii care se încadrau în această formulă și a aplicat un leverage pe care cei care înțelegem istoria Berkshire l-am aflat direct de la Warren, așa numitul float, activitatea de insurance, de asigurări făcută corect, la plus minus 0% profit, îți dă această
capital pe care tu poți să-l investești pentru tine. Și deci ai un leverage. Ai un multiplicator al randamentelor tale investiționale. Buffett Alpha, susțin oamenii Cliff Asness și Andrea Frazini, este explicat de alegerea de companii foarte bune, quality companies, cu un leverage dat de activitatea de insurance. Ei bine, dacă oamenii ăștia au arătat, uite care este formula pe care a aplicat-o Warren Buffett, iar noi spunem că această formulă adesea generează rezultate foarte bune și noi, investitorii, identificăm 1, 2, 3 fonduri mutuale sau ETF-uri care urmăresc această formulă, această metodologie, este, consider eu, unul dintre lucrurile pe care sunt dispus să fiu expus și am mutat o parte din deținerile mele din S&P către acest tip de ETF-uri, astfel încât să stau liniștit dacă se prelungesc scăderile date de incertitudinea pe care America o generează cu tarifele, dacă urmează o recesiune. În total, am dezbătut 3 idei astăzi pentru investitorii care au sume mai mari pe care au de investit, de plasat și sunt stresați să nu cumva, pe bună dreptate sunt stresați, să nu cumva să cumpere pe vârfurile de valoare a pieței. Să deploiem capitalul în câteva tranșe în următoarele 18-24 de luni, să ținem restul de capital în instrumente care ne produc un randament al dividendului semnificativ până la momentul când ajungem să ne mutăm, cum ar fi ETF-uri care investesc în junk bonds, să urmărim o strategie de tipul cash flow yield. Dacă ne ducem către ETF-uri de genul cash flow yield, acestea avem o așteptare rezonabilă să performeze mai bine, în aceea să scadă mai puțin și să crească mai repede înapoi în cazul unei recesiuni, unei crize economice. Să ne ducem către un S&P equal weight și nu către cel ponderat cu capitalizările, sau către fonduri de investiții sau ETF-uri ce urmăresc formula quality minus junk pe care o descriu cei de la Citadel. Dacă ți-a plăcut clipul ăsta, YouTube crede că astea sunt alte clipuri interesante de pe canalul meu, aș aprecia în mod deosebit like, share and subscribe, astfel încât să mă ajuți cu algoritmul de YouTube.